ține arestație? Da, da. Dat is recht, Baller, dat is een draai daar. Cristi! Mooi! Hou die lijn, kijk naar die jongen. Hou die lijn hier. Spune să rămână, Nicu, spune tu să rămână la sol. Să vedem ce are. Ok, la prima oprire, Să-i spui lui Dragoș cine se întâmplă. Spicing, trebuie să-i forward! Spicing! Urcă! Lekker rustig, man, ons let op. Lekker rustig. Lijn op, boys. Mooi, boy. Cristi, Doiaru. Dar aici se intri cu, aici se intrați. Te-a pus să intri. Doiaru de la Soldat. Domnul Mihai, puneți-vă amprenta aici sau nu știu cum funcționează ăsta, că l-arunc. Atent, atent! Unul rapid. Bine, asta e, bă, siguranță. Și? Sport, sport! Urcă, urcă! Băi, vintile așa o dea de apă. Cum mă, ce, o de asta de apă? Hai mai te mai nu putem pe deală, Calm. Ja? Hazi calm. Kop op, boys, kop op. Dați-i bun! Haideți, intrăm tare!
Mare, trage-te, băi, intrăm bă! Bravo! Cristi, cum e? Deci nu e de nu, e în spate, e în spate. Eu am crezut că este ăla, mai e unul cu unul la fel de Cine pe teren? Avem avantaj, Panache! Avantaj, Panache! Ce-a pățit, mă, pe Burdugea, băiatul ăla cu 4? Ce-a pățit Cosmin Burdugea la încălzire? Ăla înaltul, care a fost cel mai... Păi și atunci de ce l-ați mai dat apă pentru asta? Și acum la încălzire este numai termine. Care timp? Alex! La centru. Du apa la centru ca să-i... La centru. La centru, Cosmin. Nu! 0-0!
Nicu, adu-ți tu colul, sărache, la verde. Con! Mă bată Dumnezeu! Conul. Con! Bă, arătați bă și pe noi, bă! Ăla verde. Bă, ăla portocaliu trebuie! Pune-l Mihai, Dragoș este 9 la 2. Dragoș, nu domnul arbitru. Era să dau și eu IABS-ul. Nu mai știu. Că prima, a doua dată s-a făcut un fel de mod și am ieșit mult și... Asta e Spania. Aunezeu în față! 1-0 pentru ei! 9-12, Mihai. 9-12. Aici e 7-5 pentru ei, da? A dat-o? Ei au transformat-o? Noi nu, 7-5. Vezi că nu mai am făcut, am făcut tot timpul. 9-12, serios? Aici, bă! Doki! Ah, nu. Dacă păreau să ribau, go Smokic, go Smokic, go Smokic! Horst, kom eens voorzong. Vilas in die bek. Vino! Vilas. Handen, wacht, schat, kom. Nu mai stricați